Ce e stat? Dragule, statul ar trebui să fie o convenție prin care fiecare om să ajută și să fie ajutat de către ceilalți oameni. Din păcate, statul la ora actuală este un război prin care o clică degenerată îi distrug pe ceilalți. Stai jos acum, copile, să spun ceva serios. Acum că tu ești mic, totul pare frumos, dar asta o să se schimbe atunci când ai să crești. Bagă la cap, copile, de vrei ca să trăiești. A fost odată în lume un mare criminal cu sabia în mână și călare pe cal. Jefuia ca mor și ce pe drum el întâlnea. De vedea femeie pe loc o viola. Într-o zi criminalul s-a dat jos de pe cal. Sătul că lumea îl vede ca pe un criminal. A zis să schimbe brandul, deja s-a săturat. Și-a luat o uniformă, ți-a făcut împărat. Un grup de criminali au devenit o gloată și un grup mare de gloate au format o armată. Un grup de generali au devenit un cap și mai multe armate au devenit un stat. Au cucerit lumea cu lăcomia lor, cu arme nucleare și sete de orori. Și vechiul obicei nu și-au schimbat prea mult. Jefuiau acum popoare, violau femei în grup. Au ajuns să facă jaful oficial cu legi, din spirit de eroism cu împărați și regi. Au creat închisori și apoi i-au condamnat pe hoții amatori ce-au vrut să-și facă stat. Statul e mafia, statul lor e mafia, statul e mafia, comănuți dă cu toția. Statul e mafia, statul ăsta e mafia, statul e mafia, Comănă stă și viața ți-a. Statul e mafia. Statul e mafia. S-au plictisit călăii că sunt priviți cu ură și au creat un nou model de dictatură. Au luat marionete și i-au făcut pioni. S-au îmbrăcat în smoking și au devenit spioni. Serii decide azi pe cine vei vota. La judecătorie tot ei dau sentința. CIA își demolează în direct turnurile, să ia petrol arab, să ucidă femeile. Suntem încătușați cu perfuzii cerebrale prin care ne inundă mințile cu fecale. Până și în vârf de munte ne hărțuiesc reclamele. Ajungem să îndrăgim la TV panoramele. Ne hrănim în minciună, ne anesteziem memoria. Trăim în virtual mândria și cu gloria. Fără alcool și droguri noi suntem depresivi. Ne ținem pe picioare cu speranțe și aditivi. Trăim în evul mediu prelungit în prezent. E pedepsit acela ce nu e obedient. Ești o proprietate, ești instrumentul lor. În lumea lor ești liber să faci doar ce vor. S-au popoțat borfașii pe lângă Dumnezei. Ne-au strivit visele să-i confundăm cu ei. Bagă la cap, copile, să supraviețuiești. Ferește-te de ei atunci când întâlnești. Statul e mafia, statul lor e mafia, statul ăsta e mafia, comână-ți dă cu doția. Statul e mafia, statul e mafia, statul e mafia, comână-ți dă și viața ți-a. Statul e mafia. Statul e mafia. Trăim în cutiuțe ca pești din conservă. Suntem pentru stăpâni doar piese de rezervă. Serii ucide prunci să distragă atenția de la întrebări deștepte, asta e politica. Ferește-te, copile, de statul ăsta hot.
hoț ce vrea să te răpească, să te vândă pe stoc. Ferește-te, fetițo, de statul ucigaș ce vrea să te ucidă, că-i place cum te zbați. Ferește-te, femeie, de statul ăsta bolnav ce vrea să-ți intre în uter ca să îi produci sclavi. Ferește-te, bărbate, de statul mafiot ce vrea să te transforme din nou în dobitoc. Ferește-te de statul ucigaș, tu străine, ce vrea să colecteze organele din tine. Ferește, cetățene, de statul măcelar ce vrea să te tranșeze, să te facă grătar. Vreau un stat echitabil, deschis și prietenos, nu vreau unul parșiv, absent și dușmănos. Vreau instituțiile să tragă pentru mine, nu să mă jefuiască și să îmi pună frâne. Vreau o comunitate cu oamenii empatici, nu infractori de lux și gentlemen sălbatici. Până când toate astea vreodată ori exista, cât inima-mi va bate, eu le voi spune așa: statul e mafia, statul este mafia, statul e mafia, cu o mână-ți dă cu doția. Statul e mafia, statul lor e mafia, statul e mafia, cu o mână-ți dă și viața. Statul e mafia, statul e mafia, statul ăsta e mafia, cu o mână-ți dă cu doția. Statul e mafia.